Sunt eu un maniac? Probabil că da, pentru că îmi place să-mi bag banii în mașina mea. Yo, special pentru cunoscători și mai ales pentru fanatici. Noroc, am 260 de cai să mă întorc. Clasic ca un BMW din 90, storc admirație de la orice rival. Pe interval sunt greu și ca V8-ul meu declarat fatal. Îmi place genul de mașină cu prezență scenică, dramatică, enigmatică, singuratică, animalică, încă de mic. Mi-am dorit ceva special, cum să explic? Ai un Passat, știu, 2003 știu, V6 TDI cu tot ce vrei pe el, știu. Dar mai știu că sunt câteva sute ca ta, parcă-ați fute toți aceeași pizdă, nu te supăra, frate. Dau pe spate mai repede când văd un Golf 3 carosat umflat, vibrând, sau vreo torpilă de 2 metri tunărită, modificată, la volan vreo fată. Băi tată, hai, las-o-mi pula mea că